coboară, Maică bună, și sălășluiește în inima mea acelui ce se roagă acum ție. Luminează umbra grijilor mele cu lumina cea curată a chipului tău și ocrotește-mă prin tainele cele nerostite ale acoperământului tău. Rânduiește gândurile și simțămintele mele astfel încât să nu mă slăbească nicio încercare vrăjmașă și să știu să nu mă tem în această viață decât de judecata fiului tău. Dă-mi să înțeleg că adevăratele comori nu sunt acelea lumești și trecătoare, ci acelea ce se nasc din sămânța credinței și a iubirii, dar și a suferinței și a pătimirii. Căci la fel cum tu ai vărsat lacrimi și durere pentru fiul tău, ca apoi să primești mărturia vie și bucuria învierii și a înălțării sale, tot așa știu că și cele ce îmi sunt mie date să sufăr sunt înspre desăvârșirea și mântuirea mea. O, Maică prea curată, așteptarea mea cea neînșelătoare, învrednicește-mă ca să pot trece peste toate pragurile dinaintea mea. Nu mă lăsa să mă clintesc în nădejdea mea și nici să mă opresc în fața vreunei încercări, ci fii-mi tu blândă îndrumătoare pe calea curăției și a fericirii. Amin. Maică stăpână a inimii mele, care domnești și strălucești peste toate puterile îngerești, cerești, și care mă mângâi și mă alini cu mulțimea îndurărilor tale, primește-mă înaintea ta și binevoiește la a mea închinăciune și spală-mă de rușinea păcatelor mele multe. Tămăduiește-mi, Maică, cele ce încă ard netămăduite în sufletul meu și nu mă lăsa să mă amăgesc cu regretele trecutului meu. Povățuiește-mă cu a ta blândă înțelepciune și învață-mă să mă feresc de păcatul ce-mi stă pururea înainte. Luminează ochii minții mele ca să nu mai zămislească ea tânjind la cele ce nu mi-au fost îngăduite, ci numai la cele de care m-am învrednicit prin rugăciune, nădejde și bună purtare. Dă-mi astăzi pacea sufletească pe care o aduce credința în cele nearătate și ia-mă de mână spre căile dumnezeiești care duc înspre bucurie, iubire, iertare, înțelegere, răbdare și cumpătare. Amin.